Tot mai mulți pacienți vin cu dureri articulare și cu dinții tociți, fără să știe că stresul este una dintre cauzele principale. Pacienții cu disfuncții articulare sau cu abraziuni dentare au semne caracteristice. Vin cu tensiune musculară în zona feței și articulației, dinții prezintă zone marcate de uzură, fisuri, retracții gingivale, de multe ori dinți pierduți datorită stresului continuu și a forțelor prea mari pe care nu poate să le mai tolereze. În condițiile în care se pierd dinți, ceilalți dinți migrează, se înclină, apar alte zone de interferențe și de ciocniri nepotrivite între dinți și cercul vicios se propagă. Stresul cauzează o parafuncție numită bruxism. Acesta duce la o supra-solicitare a musculaturii masticatorii care creează puncte trigger în maseter, mușchiul temporal, iar prin sistemul fascial acesta duce la supra-solicitarea și musculaturii latero-cervicale, ce poate influența postura, poate cauza dureri de cap, rigiditate cervicală și poate avea o restricție la mobilitatea capului. În zilele noastre, cu toții suntem stresați. Studii de somn făcute în Japonia au ajuns la concluzia că 100% din subiecții studiați bruxau pe timp de noapte. Bruxismul este o boală prezentă printre noi, iar la nivel dentar vedem uzură dentară, fisuri, retracții gingivale, pierderi dentare, dureri articulare. Bruxismul afectează semnificativ calitatea vieții unui pacient prin disconfort muscular, dar și probleme funcționale. De aceea, colaborarea între un medic stomatolog și un terapeut chiropractician este esențială pentru un rezultat sustenabil și eficient. Zâmbetul nu ține doar de dinți, ține de întregul tău echilibru.